strivită sub zidurile nopții, sfârșită în ambuscada tăcerilor, o spaimă din mine rătăcită în același dor, dorul de tine. O orchestră de stele, trăiri ce mă ceartă, albastru că te-am ascuns într-o sinfonie de suflet. Într-o sinfonie de suflet rămasă deschisă. Eu singură. De vorbă cu mine însă, prinsă în ambuteiajul gândurilor țesute de mreje durere și uit să-ți fiu frumoasă. Uit de dragul meu, uit de dragul tău, uit din prea mult drag de dragul amândurora. Noi doi nebuni pierduți în palmele moi și sfinte ale vieții, trupuri calde, tribut sfânt al unui început sfârșit de întâmplare. Amintiri scrise cu cerneala vie a propriilor noastre vise. Un sărut fluture, ce încă îmi plânge rușinat mângâierea ta pe umăr. Un sărut tatuaj, ce încă îmi șoptește timid respirația ta pe sân. Și un sărut trecut, ce încă îmi doare cu sfiala amintirea de noi. Un freamă din tine, un murmur din mine și un foșnet de noi, toate printr-un ochi de lumină desprins de pe retina unui hazard ce scotocește adânc în bezna necuvintelor dezgolite de buzele mele în bătaia inimii tale și sub povara tăcerilor învinsă sunt eu, singura vinovată de un sechestru pe controversata fața propriului meu destin. Sechele de clipe ce-mi reamintesc tot ceea ce ne-am fost, fără să-mi șoptească povestindu-mi încotro ne îndreptăm. Mă iartă de preț și mi îngăduie sufletul. Absolvă-mi amintirile și mi îngăduie tăcerile. Eliberează-mi uitarea, dezlegându-mă de mine. Cruță-mi fără de legea, dar mereu legiuita povara sentimentelor. Din nou doar eu cu mine, strivită sub zidurile nopții, supunându-mă resemnată acelorlași legi, legile dorului, scruțându-mi în tunericul sufletului din aceeași ambuscada a iubirii în tăcere.